Bună dimineața de aici, de pe malul râului Gilort. Sper că voi aveți o dimineață foarte bună. A mea nu este chiar atât de bună, pentru că m-am trezit cu un dita mai herpesul aici și n-am chef de herpes când străbat țara și mai ales n-am chef de herpes când trebuie să mă filmez că arată ca porcul. Dar asta este. Din câte știu, acest herpes e un fel de virus pe care îl contactezi în timpul vieții din diferite surse. Te pupi cu cineva, bei apă după cineva sau mănânci după cineva, habar n-am. Și din când în când ți se activează acest virus și acest lucru se întâmplă pe fondul imunității scăzute. Și vă dați seama, după 5 zile de efort susținut, imunitatea e probabil destul de scăzută aici. Și atunci, uite că mi-a apărut în colțul buzei un porc. Dar asta este, n-avem ce face, nu este nimic grav. Mă doare de numai, mi-am pus pastă de dinți și mă ustură. Îmi sare inima din piept de cât de tare ustură chestia asta. Dar, cum spuneam, trecem peste, nu e o problemă gravă. Din păcate, astăzi, grupul se desparte. Dolores și cu Dani pornesc înspre Târgu Jiu. De acolo ei au de gând să ia trenul înspre Orăștie, iar din Orăștie cu bicicletele înspre Costești. Iar de la Costești își iau mașina și se duc înspre Brașov, acolo unde ei trebuie neapărat să fie mâine. Noi, eu cu Cătălin, vom continua drumul înspre sudul României, înspre Dunăre. Iar astăzi vom face o mare parte din Subcarpați. Nu o să mergem pe drumuri naționale aproape deloc. Ba, din contră, am căutat de fapt și ne-am făcut traseul și vom merge pe drumuri foarte, foarte secundare, drumuri comunale, chiar unele drumuri de mountain bike. Și vom descoperi această zonă a României, și anume Subcarpații. O zonă pe care eu îmi doream de mult să o descoper, pentru că aceste dealuri mie mi se par foarte, foarte pitorești. Sunt dealuri destul de abrupte, de ascuțite, cu multe, multe păduri și cu sate așa pe culmi. Foarte fain. Și când ajungi sus pe culmi, eu cred că se vede frumos creasta Parângului, care este chiar acolo în spate, s-ar vedea dacă n-ar fi acești copaci. Acestea fiind spuse, ne pregătim imediat să plecăm, mâncăm ceva și asta este. Mergem! Mamă, ce bunătăți! Uai, cum arată, băi, și eu mi-au în seara asta. Facem reclamă la burgerul făcut de Cătălin. Mamă, ce bine arată! Aici, lângă râu, natură. Facem reclamă și la nectarine. E game changer. Adică la fructe. Schimbă gustul. La nectarină mai ales.
Sănătate! Na, bă, oameni faini. De ce, ei nu mai merg cu noi? Se duc în Nu, treaba bă, lor? că e merg în total în altă parte. Ah, Da. Bă, mersi foarte fain. Bă, foarte rău pare că plecat și dar au fost foarte mișto cât a fost. Băi, mi-a părut bine? hai să vedem. Hai, să ne vedem. Sperul Dolores. Nu Mă mai duc vedem. dată pe mine dacă vrei. Eu nu te pun cu chestia asta. Nu mă m-aș păsără prea tare. mira dacă ne întâlnim vreodată cu Slav. Apoi că ziua o Păi să... să vezi drumul O să te uiți oricum. și Ah, poți să încerci să mergi pe bicicletă. Nu, că ți intră picioare în apă, că e prea mare rău, nu. Eu zic să vă descălcați frumos, asta este. Lasă-mă că doar trebuie să plângă și ea de ceva asta pe ziua. O să plângă care picioarele udă. Dar poate treci cu bicicleta ei. Zâmbește la cameră! Auzi? Zice că leneșul mai mult aleargă! M-a dus încălțămintea mea la vale. Ești nebun, dar cum ai reușit? Bună ziua! Ce mă? No. Ia-le și pe ăsta. Suntem încă în Novaci. Novaci e o localitate destul de întinsă pe dealuri, foarte pitorească și deja urcăm primul deal. Astăzi vom avea câteva dealuri serioase de urcat, dar nimic care să se compare cu ce am urcat zilele trecute. Vor urma zile tot mai ușoare și peisajele vor fi în continuare foarte frumoase. Abia aștept să vedem dealurile subcarpaților. Se vede că diferă complet gospodăriile de aici din sud cu cele din Ardeal, față de cele din Ardeal. Mie, sincer să vă spun, îmi plac mult mai mult aici casele și felul gospodăriilor de a fi. Foarte frumos.
ajungem în multe vârfuri de astea mici, dar uitați de aici, de pe acest vârfuleț sau acest pas, ce fain se vede, ce fain se văd sătucele pe dealuri, iar în spate creasta Builei. Aici seara cred că se de fain când se înroșește creasta, iar satele sunt în umbră. Ar fi un punct fain de poze. Localitatea aceasta de jos este Baia de Fier. O localitate destul de importantă, aflată între Polovragi și Novaci. Ia, arată-te! Un măr natural de acasă. De la el de Ce acasă, poate da. fi mai bun? Acum se văd în față super fain cheile Oltețului. Iar mănăstirea Polovragi e chiar sub ele. Auziți acest sunet? Sunt plăcuțele de frână care mi zvarză pe spate și care freacă de disc. Foarte, foarte urât sună, sunt conștient, dar obișnuiți-vă cu acest sunet pentru că nu-l pot rezolva până în Craiova, unde sper că voi reuși să-l rezolv la un preț cât de cât decent. Fiindcă dacă nu, tot așa o să merg pe sunetul acesta până la casa mea. Asta este frâna de frânat. Frânează, iar mai mult de atât nu pot să fac.
la Polovragi. Am intrat pe drumul național care se îndreaptă spre Târgu Jiu, dar n-am făcut mai mult de 300 de metri. Am luat-o la stânga pe un drum comunal, așa arată acest drum comunal, care ne ferește de drum național și care nu va dura mai mult de 3-4 km până când vom da iarăși de asfalt, dar va fi nu un drum național, ci un drum județean, foarte lejer, care merge abrupt înspre sud, pe o vale. Vom avea încă mult de coborât până să mai avem prima ușoară. Pitorești dealurile acestea, cu păduri și cu sate pe culmi. Mie zona de Subcarpați îmi place foarte mult. Foarte fain drumușorul ăsta din pământ, foarte, foarte pitoresc, așa, prin cânguri, zone nisipoase, cu zăvaie, foarte fain. Mi-era dor de zone de-astea. Ia ce drăguțe fântâna aia acolo. Parcă e în picturile lui Ștefan Lucian. Vrei să luăm apă? Băi, nu știu cât e de... Ce senzație! De aici, de la fântână, în poiana asta, e un peisaj foarte frumos. Se pot vedea creste din munții Latoriței, acolo înspre nord. Și o mică parte, un perete numai, din cheile Oltețului, pe care vi l-am arătat mai înainte. Și apoi spre Munții Parâng și înspre Transalpina. Încă se poate zări releul pe sub care trece Transalpina. Hai, focalizează. Așa. Acela este releul chiar pe sub care trece Transalpina. Încă n-am făcut nu știu ce distanță, doar 20 de kilometri, dar e o zi relaxantă. Păi da. Ne-am bucurat, dar trebuie să lăsăm cum am găsit. Așa.
Am revenit la asfalt. Deocamdată tot coborâm pe vale. În spate se văd foarte fain munții Parâng, superb. Însă nu vom coborî pentru mult timp, pentru că am înțeles că din satul Bustuchin vom începe iarăși să urcăm dealul. Ia uitați ce ne așteaptă, băieții, aici urcare, cine mai dorește urcare, cine mai dorește, cine mai poftește. Viță de vie, dealurile Subcarpaților se pretează foarte bine pentru vița de vie, sunt multe zone cu viță de vie pe aici, iar cea mai cunoscută este zona viticolă de la dealul mare, dintre Râmnicu Vâlcea și Pitești. Dar aici suntem departe de zona aia încă. Dar totuși în curțile oamenilor, viță de vie foarte fain. Mi-ar plăcea și mie. Uite alta. Și aici. Mamă, mă! Cât de faină e zona. Și nici o mașină, nimic, niciun sunet. Liniște, ia, uite. Ce curte drăguțe. Acesta este motivul pentru care mi-am dorit atât de mult să intru în Subcarpați, să intru adânc în profunzimea lor. Ia uitați ce peisaje frumoase, cât de pitoresc e tot. Haideți să vă fac un pic de prezentare. La linia orizontului, foarte spectaculos, se vede masivul Buila Vânturarița. O mică piatră a Craiului și cred că este cel mai mic parc național din România. Un loc deosebit de frumos, unde am fost deja și vă zic din experiență că e frumos. Mergând înspre vest, se văd dealuri pitorești cu multe livezi, cu căsuțe, iar pe fundal se văd munții Ratoriței și deja ne îndreptăm spre munții Parâng. Ia uitați acolo, sunt cheile Oltețului. Acolo este Polovragiu, pe acolo am trecut noi. Și uitați deja acolo, se vede Transalpina, releul de acolo, de lângă Rânca, și vârfuri din munții Parâng, printre care cel mai impresionant acolo, ia uitați, se vede vârful Parângu Mare, pe care am fost și am filmat episodul 6, dacă vă uitați. Așadar, priviți cât de frumos se vede de aici.
Sunt geniale dealurile acestea sălbatice și totuși prezența omului se vede într-un mod foarte plăcut. Gospodările sunt frumoase, sunt lucrate, e foarte curat. Zona aceasta a subcarpaților ar putea să fie mult mai bine pusă în evidență din punct de vedere turistic, dacă s-ar ști cum. Și dacă s-ar vrea, evident. Posibil. Nu, că Tu numai trebuie să-ți întinzi acum mâna și să-ți iei de mâncare din copaci, atâta trebuie. N-ai nicio treabă. o găsesc că am văzut aici una. Exact. Nu se lasă așa ușor. Ce? Ce s-a întâmplat? Albină sau vestă, n-am idee. Mamă, ce nasol! În frunte și după aia pe obraz. Deci Ai aici, de după capul aici. meu. Ai de capul meu. Hai să... Acum părăsim satul Becheni, aici unde am luat o pauză de vreo jumătate de oră, 40 de minute bune. O pauză foarte la fix, într-o zonă super faină, într-un punct de belvedere deosebit de frumos. Și de fapt întreg satul e foarte frumos, ne-am plasat aici fix pe o culme. Poți să vezi și în stânga și poți să vezi și în dreapta. Foarte frumos în stânga. Sunt dealurile carpatice, ia uitați-le acum, acolo. Împădurite, frumoase, sălbatice. Iar în dreapta am tot făcut mai multe filmări. Se vede întreaga creastă a Parângului, se văd toate satele de la baza Parângului. Este deosebit de frumos locul acesta. Și este total nefrecventat de turiști. Total nefrecventat, din păcate. Pentru că ar avea potențial foarte mare. Da, da, turiști înseamnă și mizerile uneori. Cătălin zice că e mai bine așa. Nu știu ce să zic. Localnicii poate s-ar bucura să facă aici un pic de turism. Băi, și așa, da. Știi? Anyway, pauza mai mult a fost din cauza. Da, de fapt, pauza a fost o pauză nu neapărat una dorită, cât una necesară, pentru că la
L-am mușcat o viescă pe Cătălin de 2 ori. În 2 locuri. Pe obraz și pe frunte, vă dați seama. Na. Și acum avem de coborât un pic, după aia avem de urcat, după aia de coborât, după aia de urcat și după aia gata. Ne vedem mai târziu. Nu mai contează. În față se pot vedea subcarpații getici. Uite cât îți de sălbatici și de împăduriți. Foarte frumos. Foarte, foarte fain. Suntem în satul Bustuchin și după o lungă coborâre am ajuns aici într-o vale destul de largă. Văile se vor lărgi de acum încolo din ce în ce mai tare pe măsură ce ne îndreptăm înspre sud. Stai, trebuie invers ca să fie mai... Numai un pic. Ne-am luat discuția și ne-am trezit că am greșit drumul. Suntem într-un nu știu ce sat. La vreo 10 km mai sus trebuia să o luăm la dreapta. Noi ne-am dus înainte, fermecați fiind de peisaj de faptul că eram pe coborâre. Na. Nu ne mai întoarcem, asta este. Am făcut câteva modificări la traseu. Am fi vrut să trecem pe la Casa Memorială Tudor Vladimirescu, dar cred că oricum nu apucam, pentru că în curând se închide. Așa scrie pe Google Maps, iar până acolo ar mai fi cam 30 de kilometri până la Casa lui Tudor Vladimirescu, deci nu cred că apucam. Acum îi dăm ușor la vale, o să mai avem de urcat un singur deal, care cred că nu va fi nu știu ce, și cel mai probabil vom capa din nou tot pe malul râului Gilort, mai spre seară.
apropiem vertiginos de Câmpie. Suntem la aproape 50 de km de Craiova. Totul e din ce în ce mai larg. Este mai industrializată zona. Lăsăm munții departe. Cred că trecem pe lângă o rafinerie de petrol. Păi ce interesant arată. Și e ceva modern. Arată mai bine decât altele, parcă nu e așa jec ca și la Ploiești. Oricum, tot e o prostie că cel mai probabil nu e exploatat de către noi. Am ajuns în localitatea Cornetu. De aici o să o luăm la dreapta și o să avem parte de ultima urcare pe ziua de astăzi. Vom traversa pe partea cealaltă înspre Valea râului Gilot. Am ieșit din drumul principal și ne pregătim acum de ultima urcare, după care urmează campatul. Cred că astăzi va fi ziua în care vom campa cel mai repede, la ora cea mai timpurie. Urcat rău acest ultim urcuș și mai ales acum când nu mai bate deloc vântul și e soarele acesta dogoritor de Câmpie. E parcă mai greu și decât pasul Urdele. Din punctul meu de vedere. Serios, mă obosește soarele de numă. Căldură. Foarte faină lumina după amiezii, foarte faină. Mai ales atunci când intri în pădure. Am ajuns pe un platou în vârf de deal și zona asta nu mi-amintește de nimica din Transilvania. Se vede că suntem în afara Transilvaniei. Super interesant. Și în depărtare se văd păduri multe și cât vezi cu ochii. Acolo, nu știu dacă se vede cu GoPro, uitați în partea aia. Frumoasă zonă, frumoasă și sălbatică. Mă bucur că am luat-o pe drumul acesta. Ce faceți voi, băi? Mă, cățelul, du-te, mă, din față, mă.
Du-te mă din față. Ba, ce fain e. Ne-am făcut plinul cu apă și cu mâncare, iar acum în vreo maxim 1,5 km, 2 km ajungem la locul de campare pe malul râului Gilort. Trecere la nivel cu calea ferată. E verde. Pe acolo pe undeva vom campa noi, pe unde trece râul Gilort, dar ce vreau să vă arăt, ia uitați-vă un pic, ce se vede de aici, din mijloc de câmpie, de la sub 50 de km de Craiova. Ia fiți atenți. Munții Retezat. Foarte ciudat arată din unghiul acesta. Munții Retezat, ia uitați cât de spectaculos. Cât de fain că se văd. Super, super. Păcat de aia 3 stâlpi din față, dar se văd. La est de Retezat, ce se vede acolo. Ia uitați cât de frumos se văd munții Parâng. De acolo de unde venim noi, de pe Transalpina, foarte vag, dar se văd. De aici, de lângă Craiova, din mijloc de câmpie. De acolo venim noi. Ieri eram acolo la această oră. Iar acum, uitați unde suntem. Bună seara! Este ora 8:10, iar noi tocmai aici am ajuns într-un loc de campat, mai exact în cel mai fain loc de campat în care am campat până acum, și anume exact pe malul râului Gilort, același râu pe malul căruia am campat și ieri seară. Dar aici este mult mai fain și râul, așa cum bine puteți vedea, s-a dublat, semn că suntem mult mai la sud. De acum încolo Gilortul se va vărsa în Jiu, cred că se varsă în Jiu, cam la vreo 10-15 km mai în aval. Și Jiul va merge înspre Dunăre, foarte frumos, pe lângă Craiova. A fost o zi chiar foarte reușită, extrem de relaxantă.
Am avut ceva de pedalat și pe urcări, am crezut că va fi mai puțin, dar am avut niște dealuri destul de serioase. Subcarpații aceștia nu trebuie subestimați, dar trebuie să vă spun că merită tot efortul pentru că peisajele sunt incredibile. Este o zonă rurală românească total intactă, cu vițe de vie pe dealuri, cu livezi, cu gospodării largi, cu mult neoromânesc. Deci aici este la el acasă neoromânescul. Stilul neoromânesc ne caracterizează pe noi ca români. Este un stil arhitectural unic în Europa și este un stil frumos. Trebuie să cunoaștem chestiile astea pentru a putea să mergem prin țară și să știm ce este al nostru și cu ceea ce ne putem identifica. Așa cum vă spuneam, zona Subcarpaților a fost o zonă deosebit de frumoasă. Abia aștept la prima ocazie să o mai parcurg o dată cu bicicleta. De fapt, eu chiar visez să fac o tură cu bicicleta prin tot Subcarpații, să iau de la vest la est sau de la est la vest, nu contează, dar efectiv să iau tot Subcarpații și să-i văd, pentru că este o zonă foarte mare și este total neexploatată. Mi-a adus un pic aminte de zona Franței, de zona rurală a Franței, cu vițele de vie, cu pădurile și cu faptul că se vedeau în depărtare munți. Pentru că de fiecare dată când ajungeam pe înălțime, noi vedeam munții Parâng, care erau spectaculoși. Și nu doar Părângul, ci și Buila Vânturarița, creasta aceea stâncoasă pe care v-am arătat-o. Foarte frumoasă zona, eu vă recomand și sper să și veniți. În ceea ce ne privește, de acum încolo, eu și cu Cătălin ne vom petrece un pic aici, vom sta, vom bea o bere, vom mânca ceva și ne vom simți bine acum, pentru că este pentru prima oară când chiar am ajuns într-un timp foarte bun la locul de campare și avem timp să ne bucurăm de ceea ce ne înconjoară, să fim relaxați și să ne ocupăm cu treburile serii. Bine, cred că am spus destule pentru ziua de astăzi cel puțin și cu această ocazie vă dau stingerea și vă spun că ne vedem mâine. Mâine când va fi o zi și mai ușoară, mult mai ușoară, de fapt va fi cred că ziua de pauză pe care o vom petrece aproape integral în Craiova. Salut!